Primăvara. A sosit primăvara de mult așteptată. 3 fete stăteau și admirau verdeața, cerul senin, soarele strălucitor și norii pufoși. Prințesa Primăvară auzise vorbele fetelor despre ea și se duse la ele. Bună! Eu sunt prințesa Primăvară și v-am auzit vorbele frumoase despre mine. Vă mulțumesc! Nu pot să cred! Tu ești prințesa Primăvară? Spuse una dintre fete. Ești foarte frumoasă, părul tău lung ondulat, blond și strălucitor. Rochia ta lungă cu multe volane, plină cu flori, o culoare verde deschis, un zâmbet minunat și un miros a verdeață, flori din vine. Voi, de ce mă îndrăgiți așa mult? E mult de spus. Ai multă putere de a readuce la viață întreaga suflare a plantelor. Deșteptată din lungă hibernare, frunzele crengilor, florile și ierburile colorează din nou peisajul și ne pregătesc adăposturi umbrite pentru a-și averi ce va veni. Simpla lor imagine ne dă o stare de bună dispoziție, Spune Taisia. Plantele pe care tu le readuci la viață și în viața noastră ne fac fericiți. Este mai multă culoare și aduce un miros îmbietor. Spuse Amelia. După atâta frig, ne putem bucura în sfârșit de soare, lumină și căldură. Spuse Irina. Mulțumesc! Iar ar trebui să plec. Încă nu mi-am terminat treaba. La revedere! Fetele își luau politicos la revedere. A fost o zi de primăvară superbă.